Bună seara, dragii mei! Sunt Pușa și, așa cum deja v-am obișnuit, vă invit la vibrația zilei de 6 ianuarie. Haideți să vedem ce anume ne pregătește această zi. Dacă vă plac etalările mele, sunteți invitați să apăsați butonul de abonare și clopoțelul pentru a ști când anume postez ceva nou. Și o cărticică, două, deja s-au întors. Haideți să mai vedem una. Așa. Energia generală a zilei este 2 de monede. Asta înseamnă că vom avea de luat o decizie, că vom jongla între două situații, două relații, în funcție de fiecare și nu vom ști ce să facem. Vrem să ducem în balansă acestea două pe termen mai lung. Nu ne hotărâm pe care să o alegem. De asemenea, au ieșit 2 de bâte, 6 de pentacule și nebunul. Mâine, cum ne spune și energia generală, vom avea de luat o decizie. Suntem cu ochii îndreptați către trecut și urmează să luăm o decizie sau vom face o călătorie. Poate fi și acest lucru. 6 de pentacole ne arată că în această călătorie sau cu această decizie pe care o vom lua, vom echilibra lucrurile sau mai ne poate spune și că o oportunitate va pica ca din cer, mană cerească. Iar nebunul ne vorbește și el de asemenea despre un nou început. Acesta se aruncă cu capul înainte și ia viața în piept fără să se gândească la consecințe și de cele mai multe ori reușește. Haideți să și clarificăm un pic cărticelele. Bun. 2 de bâte a fost clarificat de 6 de cupe și 2 de bâte. Se pare că ne uităm în trecut sau vom face o călătorie către un suflet pereche, către o persoană care vine din trecut sau este posibil să fie vorba despre copii. Pentru cei care avem copii și sunt la distanță, ne vom îndrepta către ei, vom face o scurtă călătorie către aceștia. Hai să vedem și 6 de pentacule. Două cărticele, ia să vedem. Au ieșit 10 de bâte și soarele. Acesta ne vorbește despre o greutate pe care am purtat-o în spate, iar în urma unei echilibrări, a unei balanțe, a unui noroc căzut din cer, va ieși soarele. Lucrurile se vor rezolva, indiferent de ce anume înseamnă acest 10 de bâte. Fie că este vorba de o problemă la locul de muncă sau un job care nu ne este pe placul inimii, care ne apasă greu, fie că este vorba de o relație, o situație, nu trebuie să fie neapărat de dragoste, poate fi vorba și de o relație cu un prieten, o prietenă care ne este foarte apropiată, ca un suflet pereche. Și
și am întâmpinat anumite greutăți, probabil o discuție, ceva, și într-un final va ieși soarele. Ia să vedem celelalte două cărticele. Regina de pentacule și asul de pentacule. Nebunul a fost clarificat de asul de monede, care înseamnă și el un nou început plin de stabilitate, iar regina de pentacule de asemenea ne vorbește despre stabilitate. Poate fi o femeie bine poziționată din punct de vedere social, stabilă, pe care ne putem baza. În orice moment ne este alături necondiționat. Deci, concluzionând, vom lua o decizie sau vom face o călătorie către o persoană dragă, că sunt copii, că este un suflet pereche, repet, pot fi atât prieteni cât și persoane iubite. Sufletele pereche nu sunt neapărat iubiți. Sunt persoane care vin dintr-o altă viață, cu care am avut de-a face și în altă viață. Vom avea un noroc în ceea ce privește acest drum, probabil că până acum nu l-am putut face, dat fiind și situația pandemică, și vom găsi o soluție cu soarele. Iar aici vom lua o decizie, o vom lua de la zero și această decizie, acest nou început pe care îl vom face, va fi plin de stabilitate. Bun. Haideți să vedem și cărticelele normale ce ne spun. Bun. Mâine este posibil să avem o supărare, să auzim niște vorbe rele din partea unui grup, a unor femei, niște bârfe, niște răutăți. De asemenea, vom avea și niște vești din punct de vedere financiar. Asul de romb reprezintă veștile financiare. Bun, haideți să vedem și Lenormandul. Vom face un drum către o oficialitate, poate fi ceva legat de casă, ori mergem să plătim niște impozite, ori poate am cumpărat o casă și mergem să facem actele. Se pare că drumul este mâine pe primul plan. Haideți să vedem și un sfat din partea oracolului lunii. S-a întors o cărticică. Ești foarte aproape de atingerea obiectivului tău. Deci, continuă să faci ceea ce faci, pentru că în curând îți vei atinge obiectivul, adică drumul pe care îl vei face, decizia pe care o vei lua, așa cum ne spune și nebunul și cum ne spune și asul de monede, va fi încununată cu succes, chiar dacă vom întâmpina mici greutăți, vorbe
vorbe rele bârfe pe acest drum. În general, va fi o zi bine aspectată cu mici problemuțe. Dacă v-a plăcut etalarea mea, vă rog, nu uitați, apăsați butonul de abonare, clopoțelul și butonul de like. De asemenea, vă invit să îmi lăsați și comentarii, să-mi spuneți dacă vi s-a potrivit, dacă au fost elemente care au fost pentru dumneavoastră. Vă mulțumesc și vă doresc o seară plăcută!